Salut, am vrut să filmez înainte, dar nu știu ce nu mi-a filmat. Dar acum totul merge bine. Acum noi trebuie să mergem pe câmp cu tractorul. Câmpul... Opa. Stai, încetul. Am greșit, frate, n-am. Să dau mult. Să pun greutăți. Așa. După... Vreau să fac un giveaway, să vă spun așa din prima. Adică nu un fel de giveaway, un fel de concurs. Să vă abonați, dați like și comentariu. Că vreau să particip. Cine dacă vrea să filmeze cu mine. Adică cum ar fi să joace cu mine pe lume. Și am văzut un băiat, gameplay și vlog. Am zis să dau ADD pe Steam. Mai întâi zi cum te cheamă pe Facebook. Și dacă te uiți la episodul ăla anunț mare, vezi cum mă cheamă pe asta pe Facebook. Nicu Iorniuc. Așa. Să-mi dai cerere de prietenie. După ce îmi dai cerere de prietenie, vreau să vorbesc cu tine. Măi. Așa. Op. Nu facem așa de la volan. Da, și în sfârșit am putut și eu să termin asta. Cred că episodul ăsta vreau să fie de 10 minute. Așa. Deci, da. Unde te duci? Unde te duci? O, am stat acolo, dar nu-i bai. Nu, mai bine fac eu de afară. Așa că nu cam mult. Așa. Locul e oferit. Acolo... nu. Vedeam că e oferit. Da, și dacă vreți să vă jucați cu mine, trebuie să aveți de jocul cumpărat și varianta aia fără JCB. Și dacă o aveți cu aia cu JCB, înseamnă că nu vă merge să vă jucați cu mine. Op. Așa, dau B. Dăm înapoi. Așa. Oh. Ia tractorul ăsta, prea tare pe față. Termin și eu ăsta și după gata. Semnat. După iară. Depătat. Așa. Dă un pic în spate. Dă un pic în față. Și acum înainte. Băi,
Aduceam la toate tractorul ăsta și n-am luat Fendo. E prea tare de față. Așa, să luăm în față tare. Așa, redresează-te. Tractor nebun. Când ți termin și asta, terenul ăsta, ca să filmez 10 minute azi, că sunt cam obosit. Ce mi spune, plânge așa, plânge așa, plânge așa. Nu te opri acum. Mai e treaba. Dar chiar vreau să fac ăla. Adică acum fac episodul. Mâine când vreau să fac altul, mă uit în notificările voastre, mă uit cine vrea, cine nu, mă contactez și gata. Dați în comentarii să lăsați când vă cheam pe Facebook, ca să vă pot contacta. Să vă spun că filmăm și că nu. Hop. Luăm înainte. Îmi termin și eu asta, mai am ceva. Abia 7 minute. Așa trebuie să dau eu asta aici. Așa. Alerta, mami mate. Așa. Hai. Până dimineața dorm, bătete ce. Mai am asta, după iară pun combinat la recordat. Am făcut aici niște bani așa în off camera. Am zis ca să mă apuc din Minecraft, nu știu când o să mă apuc, poate mai încolo. Mâine vreau neapărat să fac un episod din My Summer Car. Azi vreau să fac din asta, din Farm Simulator 2015. Mâine vreau din My Summer Car. Așa și acum nu știu, să văd. Să vedem. Hai să dau până în capul tot atâta. Mă dăm înapoi. Dăm înainte. Dăm un B. După o luăm așa. Au. Așa. Înainte. Dar și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să
vă abonați și dați like. Și